Omenirea și-a stabilit istoria. Biserica, autoarea unei alte dogme, aceea că lumea a fost creată de o ființă supremă, respinge asemenea explicații. De luptă nu este numai la televizor sau în mediile academice, ci chiar în sălile de clasă, acolo unde copiii își desăvârșesc educația. Adepții teoriei evoluționiste descoperă cu fiecare deceniu care trece că fundamentul apariției vieții și a omului este tot mai șubred și mai contestat. Un atac puternic și organizat vine atât din partea bisericilor creștine, cât și a oamenilor de știință, care contrazic mai toate susținerile darwiniștilor. Atât de mare este incertitudinea încât în multe țări se discută deschis despre perpetuarea unor mituri în manualele școlare. Se pregătește o altă programă de biologie pentru clasa a 12-a. Aici rolul are comisia, grupul de lucru pentru programe școlare, care face parte din Comisia Națională de Biologie pentru anul școlar 2007-2008. S-ar putea să fie chiar și la nivelul abordării teoriei evoluționiste, ea poate să rămână sau poate să dispară. Deși însoțește educația elevilor din clasa a 5-a până la bacalaureat, teoria evoluționistă prezintă presupunerile unor cercetători ca date validate științific. Elevii sunt învățați, de exemplu, că există un arbore genealogic al evoluției. La organismele vii, însă, până acum nimeni nu a demonstrat științific existența acestuia. Din clasa a 6-a, copiii află că, prin caracterele de asemănare a maimuțelor cu omul, s-a tras concluzia că maimuțele și omul au avut un strămoș comun. Care e originea omului? Din maimuță! De unde știi asta? De la biologie. Probabil din Adam și Eva sau din maimuță, nu știu exact. Cred că Adam și Eva. Și la școală din ce ai învățat? Păi tot așa, la religie. Cum am învățat la biologie, omul se trage din maimuță. Ei sunt liberi să creadă în ce vor, le prezint și teoria coacervatelor, deci că acum 3,5 miliarde de ani au apărut primele molecule de acizi nucleici și după aceea s-a format RNA-ul, ADN-ul. Credeți în teoria asta evoluționist? Ce cred în creaționism? În omul e făcut de Dumnezeu. Prezint toate evoluțiile, nu impun nimic, nu influențez în niciun fel alegerea copilului. Prezentați ca pe niște teorii. Ca pe niște teorii, da. A fost nevoie de zeci de ani pentru descoperirea unor falsuri grosolane și de studii aprofundate de genetică pentru a demonstra una dintre marile descoperiri ale omenirii. Manualele școlare abundă în definiții și axiome care fie au fost înlăturate de literatura de specialitate, fie sunt desuete. În România nimeni nu se preocupă cu clarificarea acestei probleme. Elevii nu sunt preveniți că materia de studii nu este o știință exactă și nici nu se acordă un spațiu egal de analiză celorlalte teorii. Alături de mine în studio se află Alexandru Iftime, biolog, autor de manual de biologie, și Dorel Ruști, biolog. Bună seara și bine ați venit! Bună seara! Așadar, în școală, copiii învață teoria evoluționistă a apariției și evoluției vieții pe Pământ. Aș vrea să vă întreb, se precizează în aceste manuale că această teorie, până la urmă, nu a fost demonstrată științific, domnule Iftime? Depinde de manual. Dacă am ajuns în platou în calitate de autor de manual, trebuie să vă spun că eu, împreună cu soția, am scos un manual care respectă programa prin aceea că prezintă teoria evoluționistă și argumentele aduse în sprijinul acestei teorii, dar prezintă și contraargumente, printre unele dintre posibile contraargumente științifice care se pot aduce acestei teorii. Deci o prezintă ca pe o teorie cu pro și contra, astfel încât, bineînțeles, profesorul are libertatea de a prezenta ambele seturi de dovezi, de argumente și, bineînțeles, elevul poate să aleagă în cunoștință de cauză. Aceasta, înțeleg, este o excepție, domnule Ruști. De cele mai multe ori, copiilor li se prezintă teoria evoluționistă ca un adevăr indubitabil. Din păcate, eu am o părere foarte proastă despre programa de biologie în general, așa cum se face la noi. Și manualele de biologie în general sunt o îngrămădire de fapte, de noțiuni, de termeni și atunci cred că pentru copiii rămân foarte puține lucruri clare. Chiar din materialul care am văzut mai înainte, s-a prezentat clar că omul și maimuța ar avea un strămoș comun, însă copiii la școală, toți cei întrebați, au spus omul se trage din maimuță, ceea ce e fals științific, nu vorbim acum de păreri pro și contra. Dar copiii nu sunt de vină, că ei cu asta rămân până la urmă în urma orelor de biologie. Da, deci
afirmație greșită până la urmă. Bun, dar până la urmă în școală, revin copiii, învață această teorie evoluționistă, nu, care spune până la urmă că materia vie a apărut în anumite condiții din materia lipsită de viață. Lucru pe care îl învață și atunci când studiază evoluția plantelor și atunci când studiază evoluția animalelor. Domnule Iftime, este până la urmă o controversă aici faptul că copiilor li se predă acest lucru ca fiind un adevăr dovedit științific? Da, este o mare problemă. În primul rând, referindu-ne la originea vieții, până acum niciun fel de scenariu acesta științific, niciun fel de, eu știu, prezentare din această origine vieții nu a trecut proba veridicității științifice. Toate aceste scenarii au foarte grave probleme. Nu are niciun sens să intrăm acum în detalii, numai că este un fapt recunoscut chiar și de autorii primelor experimente de acest gen, cum ar fi Stanley Miller, care de curând recunoștea că deocamdată suntem departe de a înțelege, de a aduce dovezi peremptorii ale originii abiotice a vieții, ale originii vieții din neviu. Și atunci faptul că se prezintă la modul da, așa a fost, este eronat. Ar trebui mai degrabă prezentat la modul există unele ipoteze care spun că ar putea fi așa, da. Domnule Ruști, ar trebui precizat acest lucru în manuale? Da, în manuale ar trebui precizate multe, dar mă întorc la ce am spus. Biologia oricum e o materie care e supraîncărcată în momentul de față. Eu sunt că ar trebui revăzută programa, dar mi-e frică să nu îmi pară rău că am vrut să schimbe programul. S-ar putea lua în calcul, nu? Chiar până la urmă, eliminarea acestei teorii a evoluționismului. Să ne întoarcem cu teoria evoluției nu se ocupă cu originea vieții, e vorba de altceva, dar e un fel de consecință. Trebuie să ne gândim și cum a apărut viața, sau ce e viața, de fapt. Și ca să înlătură o confuzie care ar putea rămâne numai discuția noastră, în momentul de față, teoria asta a evoluției e baza biologiei în România, în lume. Și dacă în România s-ar scoate teoria evoluției din manualele de școală, ar fi cum ne-am întoarce cu 150 de ani în urmă. Și cred că ne-ar dăuna nouă ca și cultură generală, ca și mod de a înțelege niște lucruri. Și vorbim strict de biologie, nu vorbim de altceva. Mie mi se pare grav aici că se amestecă lucrurile care țin de filozofie, de credințele fiecăruia și așa mai departe. Deci ce crede profesorul de biologie în particular e treaba lui. Ce e biologia ca știință? Dar vedem că până la urmă e o confuzie totală. Copiii spun că omul se trage din maimuță, profesorul de biologie spune că e atât de altceva. Și dacă eu fac acum un manual în care scriu, fiți atenți copii că ce scrie în cartea asta nu e adevărat, nu știu cât chef o să mai pot să mai învețe. Și atunci, care este soluția până la urmă? Trebuie făcute cu totul și cu totul altfel manualele de biologie? Da, cred că aici ar fi de gândit, dar nu în sensul în care să amestecăm lucrurile și să fie la biologie să învețe despre religie și probabil la religie să învețe despre biologie până la urmă. Da, soluția noastră a fost prezentarea unor contraargumente științifice la teorie evoluționistă, nu se predea, nu să se scoată complet teoria aceasta evoluționistă, pentru că, într-adevăr, este de largă răspândire și acceptare în momentul de față și chiar și cine vrea să o combată trebuie să cunoască ceea ce vrea să combată, dar să nu se mai prezinte ca un adevăr incontestabil, absolut ca o dogmă împotriva căreia nu ai voie să ridici glasul, pentru că asta este, în primul rând, neștiințific. Să se aducă, firește, contraargumente, să se poată discuta pro și contra și nu să fie dată sub covor, ca să zic așa, să ne facem că nu există. Aș avea un exemplu care nu mă aparține, mi l-a povestit un coleg care predă biologie de mulți ani, un exercițiu care a făcut cu clasa lui, cred că era elev de gimnaziu. I-a pus să descrie cum vede o floare. Un poet, un agricultor, un inginer, un savant, un bondar, un preot. Și după aceea au încercat să compare lucrurile. Bun, deci până la urmă sunteți de acord cu faptul că trebuie prezentate până la urmă și contraargumentele sau punctele slabe ale teoriei evoluționiste. Dar nu sunt de acord cu ideea că să li se spună copiilor că astea sunt niște povești de adormit copiii, pentru că atunci am terminat-o cu școala. Câtă susținere mai are în rândul oamenilor de știință această teorie evoluționismului? Este contestată puternic? Nu există alta în momentul de față care să lucreze efectiv în biologie. Încă o dată, orice teorie științifică, nu numai asta, evoluția, are o mulțime de hibe. Sunt o mulțime de mărunțișuri, de fapte care scârție.